Bună, dragilor! Iată că se apropie Crăciunul și pe lângă cadouri, zăpadă și alte lucruri interesante, o foarte mare importanță o are aspectul gastronomic legat de sărbătorile noastre, mai exact carnea de porc. Anul acesta m-am gândit să pregătesc pentru voi un clip în care prezint toate aspectele tranșării porcului de curte, porcului gospodăresc. Să facem un clip în care vă arătăm cum se face chestia asta în mod tradițional, așa că ăsta este subiectul clipului de astăzi. Am făcut treaba asta pentru că am văzut că v-a plăcut foarte mult tranșarea găinii de curte, așa că anul ăsta facem despre porc. O să mergem acum să vedem purcelul care va urma să fie sacrificat pentru acest clip și o să vă prezentăm în continuare toate etapele. Am ajuns la fermă și am intrat în adăpostul purceilor și nu pot să zic că e contenție un adăpost în toată regula. În spatele meu sunt purcelușii care vor fi sacrificați cu ocazia sărbătorilor. Sunt de mai multe culori, asta este cu pete, în partea cealaltă sunt unii care sunt roz și arată foarte simpatic așa. Urmează să alegem personajul principal al filmării de astăzi. Am ales purcelul care urmează să fie sacrificat și acum urmează partea mai neplăcută. Nu vă vom arăta toate aceste aspecte. Continuăm cu următorul pas. S-a terminat etapa cu sacrificatul porcului. Nu pot să zic că mi-a plăcut foarte mult. Avem aici vedeta show-ului de astăzi. Și acum urmează să ne apucăm de etapa pârlitului. În mod tradițional, porcul se taie în ziua de Ignat. Noi ne-am apucat un pic mai repede de treabă ca să putem să vă prezentăm materialul cât mai repede. Așa că noi o să pregătim paiele și tot ce trebuie și ne vedem imediat. Porcul a fost așezat pe poziții, are 128 de kg, nu o să vă mint că l-am aranjat eu singură, am aici o întreagă echipă de oameni care mă ajută. Am pus paie sub porc, iar acum va trebui să-l acoperim practic cu paie pentru a-l pârli. Am terminat cu aranjatul paielor și acum voi da foc. Va trebui să dăm foc în mai multe locuri, astfel încât porcul să ardă uniform. Pe măsură ce paiele se ard, voi mai pune paie peste ele. Primul strat de paie s-a ars, o să continuăm să punem paie pe porc până când se arde tot părul. Am întors porcul pe partea cealaltă, am mai pus niște paie, o să așteptăm să se ardă complet paiele și apoi vom verifica dacă s-a ars tot părul suficient. Am terminat de ars paiele, acum le voi îndepărta pentru a verifica dacă s-a ars foarte bine și urmează etapa curățatului și râcâitului. Am terminat etapa cu pârlitul porcului. Înainte de a ne apuca să-l râcâim, va trebui să dăm pe el cu apă caldă. Am pregătit sare și apă fiartă pentru a-l freca. Se poate freca, bineînțeles, și cu peria. Am să pun mai întâi sare. Vedeți că sarea deja se colorează. Și am să torn și apă. Dacă nu aveți paie, porcul se poate pârli folosind arzător. Noi am vrut să folosim metoda tradițională. Cu arzătorul este ceva mai rapid. Și voi continua în felul acesta să frec tot porcul. Am întors porcul și pe partea cealaltă și l-am frecat pe peste tot cu sare. Acum o să încep să pun apă și îl voi râcâi cu cuțitul, dar nu cu lama, până când se va curăța toată negreala. Porcul nostru nu a fost un porc din acela roz, pentru ca după pârlire să fie foarte alb șoricul. Vedeți că se curăță. Să mai torn apă și în felul acesta vom pregăti tot porcul. Dragii mei, am terminat de râcâit porcul, atât am putut eu face, nu o să vă mint, a durat destul de mult această operațiune, așa arată el acum, mai mult de atât nu se poate. Am să-l acopăr foarte bine cu sare și am să-l mai frec un pic. O să-l întoarcem și o să-l dăm cu sare și pe partea cealaltă. Iar apoi am să pun pe el o folie de plastic, am să-l las timp de 10 minute cu folia de plastic, astfel încât șoricul să se moaie și porcul să nădușească. Iar apoi o să-l mutăm în locul unde îl vom tranșa.
Am terminat într-un final să curățăm porcul, așa arată el acum, iar acum ne vom apuca de tranșat. Primul pas va fi să tăiem picioarele. V-am zis că am o grămadă de oameni drăguți în jurul meu care mă ajută, va fi un efort de echipă și vom începe cu picioarele. Tăiem practic până la încheietură, nu-i așa? Îl tăiem acum așa cumva. Da? Deci vedem unde e articulația. Așa. Ok. Bun, deci practic cauți articulația. Super, s-a desfăcut foarte ușor. Și în felul acesta o să le tăiem pe toate patru. Perfect. Ok. Ok, și acum? Îl întoarcem pe burtică. Nu, așa, hai. După mare eforturi am reușit să răsturnăm porcul, iar acum o să facem un fel de chestie ritualică, aș putea să zic. Un obicei, ce facem, Silvia? Îl tăiem, îi facem o cruce? Îi facem o cruce pe aici prin frunte. Pe frunte și după aia? Și după aia ne urăm toate cele bune, adică să ne ajute Dumnezeu să-l mâncăm sănătoși, să mai tăiem altul și la anul. Perfect. Să fim Și sănătoși. Dăm cu sare. Să fim sănătoși. La anul să tăiem unul și mai mare. La anul să fie unul și mai mare. Și acum să ne dea gazda. Ce să ne dea? țuiculiță. O țuică care ar merge după ziua asta. O țuiculiță ar merge. Noroc, Doamne ajută, sănătate. Doamne ajută. Doamne ajută. Bună. Vom continua acum crucea, practic, și vom tăia până la capăt. Nu trebuie să tăiem foarte adânc pentru a nu pătrunde în mușchi. Bun, și la capăt aici îi facem un V, nu? Ca să-i scoatem coada? Sau care e ideea? Deocamdată lăsăm așa. Ok, și acum Și acum vedem o dacă să ne am... ducem de la început și începem să-i scoatem șunculițele. Ia să vedem. Cred că avem un porc de slănină aici. Așa. Hai că Și acum tăiem capul. Ok. Practic trebuie să nimerim îmbinarea dintre vertebre, nu? Da, oricum îi dăm un topor dacă... Perfect. Bravo! Perfect. Super! Și am scos capul lui Ghiță. Hai, 3, 2, 1 și până și capul e greu. Hai cu bolul. Opa. Perfect. Și acum continuăm. Bun, și acum vom desface șoricul. Crestăm ușor. Doar să străpungem șoricul. Ia uite ce frumos e. Se desface chiar foarte ușor. Ok. Perfect. Mai desfacem și din altă parte șoriciul sau îl ținem pentru slănină? Mai câteva bucățele și ajunge. Mai luăm că ne place și mie îmi place mai mult șoricul decât Perfect, slănină. uite. Și acum trebuie să ajungem până la carne, nu-i așa? Perfect. Ah, chiar merge ușor. Okay. Practic are o membrană care ține, nu? Ajungem până la membrana respectivă. Bun, și decupezi chestia aia, ce facem cu ea după aia? Untură. Untură? Minunat. Jumări. Jumări, eu zic că mai bine jumări. O punem la afumat. O punem la afumat. Perfect. Și continuăm în felul ăsta până scoatem. Hai să tăiem așa pe aici, pe toată și pe urmă o tăiem Și după aia scoatem bucățele, da. Ok, și faci un buzunar nou ca să poți să o apuci. Păi și la Teo acolo. Slănină! Hai să încercăm să facem și pe partea asta. Continuăm cu șunculița. Să o scoatem. Practic până în zona burții, unde la un moment dat se termină, nu? Șunga, practic, Da. la un punct de. Și o lăsăm. Ce facem acum? Începem să-i scoatem ceafa și cu mușchiuleții. Așa. O să tăiem exact pe lângă coloană pe aici. Ok, păi hai. Așa.
Acum se scoate pulpa. Da. Încercăm să scoatem ceafa și cu mușchiuleții. Ceafa e în prima parte, practic, în Da. bucata asta și după aia intrăm în mușchi. Da. Ok. Ok, și aici sunt coastele. Hai să scoatem în continuare mușchiulețul. Mușchiulețul. E mușchiulețul din care se face cotlet, practic? Da. Ok. Perfect. Buzuchia. Mușchiulețul mic. E foarte frumos. Și mai e bucata asta. Ce desfaci acolo, Silvia? Spata. Spata? Ok. Și practic tot pe lângă coaste mergi sau cum te ghidezi? Da. Super. Perfect. Bun, și am scos o spată. Ok, spată cu os. Acum, teoretic, ar trebui să-i dăm niște topoare și să desfacem. Trebuie să tai coastele ca să deschizi aici, carcasa, da. folia toracică și abdominală. De aici până aici, da? Așa. Asta Și practic e nevoie de forță. Bun, și acum am desprins ăsta. Se vede... carcasa. Vedem aici în toată splendora plămânul. O să trebuiască să facem aceeași operație și pe partea cealaltă. Ok. Aici faimosul diafragm, de unde o să tăiem un pic de mușchiuleț de asta, să-l ducem la testat, să vedem dacă e într-adevăr e bună sau nu. Diafragma ai zis, Dacă da? nu are. Luăm din diafragmă. De aici, de undeva o să Ok, tăiem. din zona asta și mergem cu ea la testat. Vă sugerăm să faceți același lucru. Este foarte importantă siguranța alimentară și este obligatorie. Și acum? Facem același lucru pe partea cealaltă, cu ca să toporul putem și să cu... scoatem și raspinării și să Ok, succes băieți! rămânem doar cu organele. Am reușit să tăiem și raspinării și coastele, de fapt, le-am desprins de la și raspinării. Începem să-i scoatem plămânii. Frumușel. Trahea. Și aici avem inimioara. Ia să vedem. Opa! Presupun că e normal să curgă sânge. Logic. Inima e înconjurată de o membrană. Pericardul, bănuiesc. Uite ce inimioară frumoasă avem. Perfect. O inimioară frumoasă. Ia arată Așa. inimioara. Rinichi sau Super. spune? Rinichi. Ia rinichii. Tocmai am scos un rinichios de acolo. Super. Silvia tocmai a terminat de Plămânii. scos plămânii. Ia să vedem cum arată plămânii, sunt frumoși. Din asta o luăm ușor. Trebuie să fie și splina întâi. Uite, cred că e aici. Ia uite-o. Ce bună e splina la grătar. Abia aștept. Așa, desfaceți-o frumos. Ușor. Vezi că e comentul asta Ușor, se desface ușor. simplu. Doar îl desfacem așa. Avem aici și splina. Ok, să începem să scoatem ficățelul. Se vede ficatul. Avem un mare ficat. Așa, și acum cu mare grijă desfacem toate membranele care țin ficatul. Ok, și acum Ușor. trebuie să desfacem fierea de pe ficat, da? Am luat, da. Practic se taie oricum o parte din ficat, pierdem un pic de ficat, dar nu e problemă. Ok, și tăiem, cum vă spuneam, o parte din ficat ca să scoatem fierea întreagă și să nu avem surprize. Ce faci acolo, Silvia? Uite, aici avem o frumoasă burtică. Stomacul, care practic. poate să devină o tobă. O tobă foarte mare, Ia da. uite-o. Da. Ia și pe asta. Mușchiulețul mic. Cred că e partea mea preferată din porc. Bun, acum practic scoatem toate mațele și tot ce este, astfel încât să Se nu pune chiar pe o se strice parte restul. eventual. Și
Și am rămas practic cu restul de carcasă. Ușor, aici trebuie să decupăm. Este colonul Care trebuie decupat cu trebuie fund, și cu tot aici să cumva. scoară. Așa, pe aici. Perfect. Ideea e să scoatem practic colonul cu tot cu orificiul de ieșire. Și acum scoatem cel de-al doilea rinichi. Este prins de grăsime și de membrane. Vedeți ce frumos a ieșit? Explică-ne ce urmează, Silvia. Păi acum, uite, am ajuns la mușchiul de la diafragmă, din care o să tăiem o bucată și o să o ducem la domnul veterinar să vedem ce se întâmplă cu... Ok. Așa. Și acum o să trebuiască să scoatem coastele separat. Păi. Iar aici avem O sânza. o sânză, da, exact. O grăsime deosebită. Ce frumos ați reușit să desfaceți o sânza. Foarte frumos. Și poate chiar o să facem și o rețetă cu o sânză. Și acum scoatem coastele, urmărim practic capetele coastelor, dacă pot să zic așa. E corect? Și tăiem pe lângă ele. Deci, avem cele două bucăți de coastă. Așa, și o să le mai porționăm ca să le putem ambala mai ușor. Aici pieptul și aici burta, pe care o vom porționa în continuare. Și pentru că porcul e destul de gras, se continuă un fel de bărbierire a grăsimii, pe care o vom folosi ulterior la untură. Am ieșit un pic în afara locului în care am făcut până acum, pentru că urmează să curățăm matele și pentru că nu vrem să facem mizerie. O să lucrăm pe câmp. Spune-ne, Silvia, cum facem. Deocamdată scoatem bășica udului sau cum să o cheamă eu, așa știu. Așa. Uite, asta e. Practic, vezica urinară? Da. Asta este. Aceea care se umplea cu chestii de către copii, se lăsa la uscat. Da, exact. Tradiții corect. din copilărie. O lăsăm. O lăsăm jos, nu facem nimic cu ea. Bun. Iar aici va începe operațiunea De golirea mațelor. Exact. Dar până unde vine mațul? Întâi, uite, desfacem chestiile astea de grăsime de pe mațe. Aha, da. Vezi? Așa, le tragem pur și simplu. Ok. Încercăm să nu le rupem. În cazul în care vă întrebați cum arătau mațele alea frumoase pe care le cumpărați de la supermarket. Ok. Așa. Și? Hai să desfacem măcar așa o bucată. Ok, după aia, prin masaj. Da, clar. Pe urmă, prin masaj Practic presăm mizeria din intestinul porcului afară. Exact. Căcuțul, cum s-ar zice. Da. Păi iese. Dacă ne uităm, iese ceva. Asta e toată grăsimea aici? Asta e practic ceea ce ne rămâne, nu? Intestinul și aia e toată grăsimea. Vedeți ce diferență e asta? Să arătăm. Ce diferență de grosime e. Asta este mațul. Bine, asta e mațul ăla mai subțirel, cum ar veni de la sfârșit. Asta e cel care se folosește la caltaboș? Ăsta la altul. Ăsta mare se folosește la caltaboș și ăsta? Iar ăsta, na, tot așa, teoretic. Hai să scoatem pe ăla mai mare. Ăsta e prapor. Ăsta îl folosim la ceva? De la porc se folosește? Eu știu că ăla de la miel de la miel se folosește la drob, e cam nu același lucru. Vedeți ce interesant e. Bun, și ușor, ușor desfacem practic mațele între ele, nu? Care sunt prinse într-o membrană. Exact. Și avem mare grijă să nu străpungem intestinele. Teoretic acum, au. Ia. Din asta gros să fac caltaboși Caltaboși, da. Ăsta la altul subțirel, cârnați. Și leberul nu se face în ăsta? Că leberul știu că se face în mas drept, parcă. În mas drept, exact. Bun, și acum spălăm exteriorul mațului, că e inevitabil să am murdării de mizerie. Am încercat să-l masăm cât am crezut noi că reușim. Vom desface burta acum. O tăiem de la îmbinare. Ia să vedem, asta e burta practic. Se iasă o tobă foarte mare din burta asta. Ok, și acum să găsim intrarea. Uite.
În stomac ar trebui să fie mai ok substanța, nu? Da, vedeți, e ok. Practic e mâncare care nu s-a terminat de digerat. Introducem apă în stomac ca să-l curățăm foarte bine. Și așa arată interiorul. Dăm cu apă, curățăm și e pregătită. Se lasă în apă cu oțet câteva ore înainte de a se umple. Cam asta este toba. Sau membrana pentru tobă, de fapt. Dragii mei, noi am cam terminat, a fost o zi lungă. Am lucrat în 4 oameni, uneori și 5 la tranșatul acestui porc. Eu zic că am făcut o treabă foarte bună. Vreau să vă spun acum la final că niciunul dintre noi nu este măcelar profesionist. Cu toții am mai făcut chestia asta într-o oarecare măsură sau într-o oarecare bucată de-a lungul timpului, așa că să nu veniți, vă rog, cu comentarii din acelea perfecționiste. Noi ne-am simțit foarte bine făcând activitatea asta de tranșat porcul. Astăzi vedeți tot ce este în spatele meu, urmează să le porționăm, să le pregătim, poate o să facem și pomana porcului, ce să mai. Asta a fost clipul despre cum se tranșează în gospodărie, în mod amatoricesc, un porc. Sper că v-a plăcut și că v-ați simțit bine alături de noi și că ne veți urmări în continuare pe pagina de Facebook, pe canalul de YouTube și pe Instagram. Pa, pa!